Slava lui Dumnezeu stă în ascunde a lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Cred că ai văzut până acum, pregătezi doar terenul. Așezi anumite lucruri, îți aduc argumente din Scriptură, te lasă, meditezi. Cred că este foarte important să se întâmplă mai târziu cu mai mulți dintre noi decât să se întâmplă niciodată. Cred că este important să realizezi că chiar dacă nu s-a întâmplat după atâta timp anumite lucruri, nu înseamnă că nu ți se pot întâmpla mai bine, mai târziu decât niciodată. Să ni se întâmple ce? Să fim creștini, să fim ucenici care nu suntem slabi. Care nu suntem slabi. Te-am avertizat la început, o să spun anumite lucruri care vor supăra sau chiar frustra. Ieri ți-am spus că punctul de referință este clar în Scriptură. Ne place, nu ne place, este clar în Scriptură. Deci dacă vrem să vorbim de a fi slab sau puternic, avem noi copiii lui Dumnezeu un singur punct de referință. Deși este un text care trebuie să fie cunoscut de tot, dar voi lua timp în această dimineață să-ți arăt în Scriptură punctul de referință și apoi să spun acest adevăr trist este că unul din motiv pentru că mulți rămân slabi toată viața lor e pentru că se face confuzie între smerenie și a fi slab. Se face o confuzie teribilă între smerenie și a fi slab. Nu numai atât. Dintr-un anumit punct de vedere, chiar slăbiciunea este ridicată în slăv. Este aclamat. Este promovat. Da? Ți-am zis, o să ajungem acolo. Mergem încet. Da, deja, hai să... Mai sunt alte aspecte, da? Ți-am menționat două care te frustrează, te enervează, te deranjează, dar nu te pot lăsa indiferent. Efeseni 4:11, care este referința noastră? Efeseni 4:11. Și El a dat pe unii apostoli, pe alții proroci, pe alții evangeliști, pe alții pastori și învățători, pentru desăvârșirea sfinților, în vederea lucrării de slujire, pentru zidirea trupului Hristos, până vom ajunge, nu câțiva, nu o elită, nu crema cremelor, până vom ajunge toți la unirea credinței și a cunoștinței Fiului Dumnezeu, la starea de om mare, la înălțimea staturii plinătății lui Hristos, ca să nu mai fim copii plutând încoace încolo potat de orice vânt de învățătură. Referința este clară. E statura lui Hristos. E statura lui Hristos. Ce înseamnă asta în mod mai simplu? E să fim ca El. Că cum El a fost pe pământ, să fim ca El. Ne-a arătat exemplu. Și eu să zic pe asta e misiune imposibilă. Da, dacă te duci și vorbești cu Moise,
Și te întâlneai cu el după ce pleca din Oreb, unde te duci, domnul pastor sau domnul cioban, în funcție de ce cuvânt vrei să folosești. Pe mă duc în Egipt. Te duci, ai primit o ofertă de turism frumos, da, să te duci să vizitezi piramidele. Nu, mă duc să scoți un popor în sclavie. Da, tu ești singur, da. Și cu ce? Vezi toiagul ăsta, da. Aici este puterea lui Dumnezeu. Mă duc și o să-i scot. Tu o să-i spui misiune imposibilă. Și totuși misiunea imposibilă a devenit posibilă. Dar de ce am luat exemplul lui Moise? Pentru că aș vrea să-ți arăt că nu e prima dată în Scriptură unde Dumnezeu spune un lucru care pentru oameni pare o misiune imposibilă. La fel a fost cu Israel, copilul Israel după ce au ieșit din Egipt, când trebuia să intre în țara făgăduită, 10 predicatori, eu zic predicatori pentru că erau oameni de seamă, erau oameni care erau ascultat, influent, fiecare în seminția lui, din 12, 10 au venit și au zis, misiune imposibilă. Și poporul a crezut. Mai târziu Dumnezeu a dovedit că ceea ce ei ziceau misiune imposibilă, cu Dumnezeu era posibil. Da. Deci aș vrea să înțelegi că nu e ceva nou. Că Dumnezeu să propune ca și plan, propune ca și scop, propune ca și cel, ceea ce pentru om este imposibil. Nu este prima dată. De fapt, vedem asta peste tot în Scriptură. Bun. Deci, vedem clar care este punctul de referință. Acum. Nu, asta luam timp mâine. Să vorbim despre asta. Dar vedem că punctul de referință este Domnul Iisus. Că ne convine sau nu. Și mâine o să mă duc în Scriptură și o să-ți arăt în mod practic un lucru care de multe ori nu vrem să-l vedem. E clar în Scriptură acolo, alb-negru. De fapt, știi, sunt lucruri în Scriptură unde ai nevoie de interpretare. Sunt lucruri în Scriptură unde ai nevoie de Daniel să vină să decifreze ce degetul a scris. Sunt momente unde ai nevoie de un Iosif să-ți spună ce înseamnă cele 7 văci slabe și mari. Dar sunt lucruri care sunt clare. Sunt lucruri care sunt limpede. N-ai nevoie de interpretare. Un înger vine și zice, uite, ieși de aici. Că focul o să distrugem cetate. Nu mai ai nevoie de interpretare. E clar. N-ai nevoie de un Daniel, n-ai nevoie de un Iosif. Să vii să te interpretezi. Mâine o să-ți arăt un lucru care este clar în Scriptură. Nu avem nevoie de un Daniel, nu avem nevoie de un Iosif. Să interpretezi, este clar. Și totuși refuzăm să vedem asta. De la mic la cel mai mare. Sau ar trebui să zic de la cel mai mare la cel mai mic. Refuzăm să vedem asta. De ce? Nu ne convine. Roagă-te și roagă-te pentru mine. Dumnezeu să te binecuvinteze.